copii. Ascultați astă seară, dragi copii, povestirea Polei de Titel Constantinescu. Pe stradă e Polei. Lucește ca argintul, ca hârtia de ciocolată. Oamenii merg încet, încet și apăsat cu pași mărunți să nu alunice. Dar câteodată, dar mai bine nu v-aș mai spune. Cineva a alunecat. I-au fugit parcă picioarele. Când să se scoale de jos, servieta era lângă un salcâm, o mânușă lângă poartă. Voi, ați alunecat, am spus eu. A, nu, nu, mi-a răspuns el. Dar am ghete noi și știți, ghetele noi... L-am ajutat să se ridice. I-am scuturat zăpadă de pe haină. Prietenul meu cel mic a văzut totul. Trecea și o bătrână. Bunicuțo, bunicuțo, să nu cazi. Nu cad, nu, sunt atentă, a răspuns bunicuța. Dar când m-am uitat, bunicuța era pe jos. Prietenul meu cel mic a venit repede. Nu știu cum de n-alunică și copiii pe Polei. E un secret al lor. Mai bine ni l-ar da și nouă, oamenilor mari. A venit repede, repede, trăgând după el săniuța. Bunicuțo, urcă-te în săniuță să nu mai cazi. Stai departe? Bunicuța nu stă departe. Abia cotești strada la stânga și gata. Sania alunecă ușor. Prietenul meu nu alunecă. Nu mai alunecă nici bunicuța. De la fereastră îi vede o fetiță. Parcă eu n-am Sanie, strâmbă fetița din nas. A apărut și ea cu Sania la poartă. Dar nu mai trece nicio bunicuță. Ba da, trece, se apropie. Bunicuțo, spune fetița, nu vreau să alunici pe Polei. Hai, urcă-te în Sanie. Bunicuța se miră, se rușinează, se uită încolo și încoace să nu o vadă cineva și încet, încet se așează în Sanie. Nu ți-e greu, fetița mea? Deloc, spune fetița. De la o fereastră le vede un băiat, le vede și o fetiță și deodată la porțile caselor răsar băieți și fetițe cu săniuțe. Dar nu trece nicio bunică. Strada e pustie. Nimeni nu mai alunecă pe Polei. Ce să facem? Își spun copiii. Să așteptăm. Dar tot nu trece nimeni. Și atunci un băiat fuge acasă. Îi spune bunicuței lui. Bunico, nu vrei să aluneci pe Polei și eu o să te duc în Sanie și să nu mai aluneci? Bunica se miră, dar înțelege, așa cum înțelege orice bunică. Își ia pe umeri șalul și spune, da, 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 trebuie să merg la alimentara să cumpăr zahăr. Altădată nepotul spunea, merg eu la alimentara, bunico. Dar acum nu zicea nici pâs. Și când iese bunica la poartă, ce să vezi? La o poartă, altă bunică. La altă poartă, tot o bunică. O bunică aici, o bunică dincolo. Nu se mai întâlniseră de azi de vară atâtea bunicuțe la un loc. Și toate, toate se duceau să cumpere zahăr. Le auzeai întrebându-se, unde ai plecat? Și una din bunicuțe răspundea, e, am plecat și eu așa. Și altă bunică spunea, Sania în care merg eu e mai frumoasă decât Sania de pe trotuarul celălalt. Iar nepoții nu mai tăceau din gură. Poftiți, vă rog, poftiți, Poleiul e alunecos, poftiți în Sanie, vă rog. Și săniile plecau, și săniile veneau, și iar plecau.